Bună ziua, frumoși mei pești! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre provocare și surpriză pentru luna mai, da? Pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în pești. Începem cu provocarea, să vedem care este și ce ghidare putem să găsim pentru voi, să puteți trece cu bine peste această provocare. Cu celelalte de cărți vom scoate surpriza și alte cărți care să ne arate cu ce vine acompaniată această surpriză. Ia uite ce provocare pentru voi, nebunul. Provocarea este să fiți curajos și să îndrăzniți, dragii mei, să deschideți un alt capitol, să o luați cumva de la zero. Acum, la ce se referă să o luați de la zero, vom vedea dacă vrea să ne spună vreo povestioară aici, această etalare, dar este vorba de a avea curajul să te eliberezi. Nebunul nu are niciun fel de bagaj, nebunul nu are un drum anume, o țintă anume, nebunul este liber să meargă oriunde și să facă ce vrea. Ești provocat la a face acest pas. Hai să vedem despre ce este vorba, pentru că nebunul în același timp există risc în planul nebunului sau în decizia nebunului, pentru că nebunul nu are filtre, este ca un adolescent care se supără și pleacă din casa părinților și zice: eu mă duc în lume, o să mă descurc, nu contează cum, n-am nevoie de ajutorul nimănui. Și aici implică un risc întotdeauna energia nebunului, da? Este foarte, foarte curajoasă această persoană, nu are frică de nimic, poate să stea, de exemplu, ca un nomad, da? Să umble prin lumea întreagă cu rucsacul în spate, fără să-i fie frică, dar bineînțeles că toată această aventură, pentru că înglobează o aventură, Cartea Nebunului, bineînțeles că este plină de riscuri, da? Acum, curajul este caracteristica principală a nebunului. Hai să vedem ce vrea să ne spună. De ce trebuie tu să te eliberezi aici? Pentru că aici e vorba de a te elibera cel puțin de bagaje și este vorba de a te lua cumva pe tine, tu cu tine și cu spiritul tău. Aici am un cățel, da? Cățelul reprezintă de fapt spiritul nostru pur, pentru că e un cățel alb, da? Indiferent că ne e frică sau nu, să începem un nou capitol sau o nouă viață, trebuie să credem în noi și atât. Cam asta e energia nebunului. Bineînțeles că există risc, dar dacă nu avem curajul să o luăm de la zero, Rege de spade, 4 de cupe, 7 de monede și 9 de bâte. Acum, dacă provocarea este ia-o de la zero sau începe un nou capitol în viața ta sau fii curajos, da? Fiecare cu nebunul lui, fiecare cu eliberarea lui, pentru că aici fiecare cu provocarea lui, da? Pentru că fiecare dintre voi aveți o altă provocare în tot ceea ce am spus până acum despre nebun. Cărțile de ajutor, prima carte de ajutor este Regele de Spade. Regele de Spade este ca și cum conștiința noastră, e mintea noastră. Spadele sunt partea noastră cognitivă, dacă vreți. În momentul în care am mintea clară că eu conștientizez, dar poate, bineînțeles, mi-e frică, pentru mine e o provocare să o iau de la zero, este un mare risc, mi-e frică să mă risc să o iau de la zero. Aici e vorba despre mintea conștientă. Claritatea minții tale, știi că trebuie să faci acest pas, dar aici este vorba de momentul în care tu ai claritate și analizezi frumos viața pe care o ai în momentul de față și spui: ok, dacă pornesc de la faptul că sunt conștient că trebuie să o iau de la zero sau să mă eliberez de anumite lucruri sau evenimente din viața mea sau bagaje, aici mă pun într-un mod foarte coerent și conștient să analizez, să văd ce am. Îmi place ce am sau nu îmi place ce am? Pentru că aici pare că există lipsa,
nu ești satisfăcut cu ce ai sau nu ți se oferă ceea ce tu, inima ta vrea, nu te simți iubit, nu te simți, nu știu, există o conotație de genul ăsta în 4 de cupe și atunci ești nevoit cumva, ți se spune ca ajutor, să te uiți frumos ce ai și ce-ți convine și ce nu-ți convine, ce-ți place, ce nu-ți place, pentru că aici e momentul să eliberezi niște bagaje și să începi de la zero un capitol în viața ta. Da? Analizează deci tot ceea ce îți place și nu-ți place, din nou vorbim despre analiză cu 7 de monede, vezi, după această analiză vezi ce rezultate ai. Ce ai cules în ultima perioadă? Ce rezultate ai avut în ultima perioadă? Ce ai investit în ultima perioadă? Și ce rezultate a dat acea investiție? Pentru că aici ce vedem este că ai tot rezistat așa ca un erou. Aici avem figura eroului, celui care rezistă la intemperii, dacă vrei, da? Ca și cum a trecut o tornadă pe lângă el și el a rămas, el și cu stâlpii casei lui, da? Atât. Dar e viu încă. E vorba de analizat, deci ți se spune că dacă ești provocat să începi un nou capitol în viața ta, dar nu ai curaj pentru că există riscuri, bineînțeles, nu putem să fim ipocriți și să spunem tu, hei, pleacă de acasă, fă ceva, că bla bla, nu. Cu nebunul întotdeauna trebuie să te aștepți la ceva pentru că există un risc aici. Nu am cum să spun așa ceva. E vorba despre a analiza tu singur, cu conștiința ta clară și curată, vezi ce se întâmplă sau ce s-a întâmplat, prin câte obstacole ai trecut, de unde au fost obstacolele alea, tu ai investit sau nu în viața ta, ce ai vrut să obții și n-ai obținut, pentru că aici e posibil pentru unii dintre voi să nu fi obținut rezultatele pe care voi le așteptați, pentru că voi vedeați doar într-un singur fel și vroiați doar așa să se întâmple lucrurile. Și aici din nou vorbim deja despre altceva. Deci aici există un bagaj de care tu trebuie să te eliberezi și ești provocat în această lună din nou să te eliberezi de acel bagaj. Da? Să ștergi cu buretele ceva, să o iei de la zero în viața ta, dar n-ai cum dacă tu nu faci o introspecție a vieții tale, nu a ta interioară, cum e eremitul, da? O introspecție mentală, analitică, foarte analitică, a rezultatelor concrete pe care le-ai avut în ultima perioadă. Nu pot să zic altceva. Da. Și atenție la defensivă, pentru că unii dintre voi sunteți în defensivă sau nu mai credeți în nimic și în nimeni. Nu vă mai așteptați de nimic, la nimic bun de la viață. E ca și cum voi tot timpul așteptați rezultate de neiubire, e ca și cum, sau de neîmplinire, e ca și cum nu mai sper la nimic bun în viața mea. Ei bine, aici este o problemă cu o fixație de neîncredere pe negativ. Nu fi critic atât de critic. Nu fi atât de prăpăstios, nu fi atât de neîncrezător, pentru că aici avem lipsa de încredere. Analizează un pic și vezi ce s-a întâmplat în ultima perioadă. De ce? De ce atâtea bagaje și de ce te costă să te descarci și să le lași în urma ta? De ce te costă să începi o viață nouă? Ce aperi aici? Pentru că defensiva e când apăr ceva. Îmi apăr opinia, îmi apăr teritoriul, îmi apăr credințele, îmi apăr teritoriile. Da? Deci aici e vorba despre asta. Gândiți-vă, fiți foarte, foarte corecți, pentru că avem judecătorul suprem, fi foarte corect cu ceea ce s-a întâmplat în ultima perioadă în viața ta. Nu încerca să o dai de gardă aici cu tine, pentru că aici e doar despre tine vorba, nu e vorba despre altcineva. Caută acolo și fii sincer cu tine. Da, hai să vedem surpriza.
Surpriza pentru peștii mei frumoși, ok, a sărit. Regina de monede. Interesant. Hai să vedem cu ce vine acompaniată această regină de monede. 4 de spade. Trei de monede, multe monede aici. As de monede. Și mai vreau o carte. Și eremitul. Ia uite că a apărut eremitul, că doar ce-l pomeniserăm. Ok, surpriza vine pe parte, ar putea să fie pentru unii dintre voi pe parte de figură feminină, ar putea să fie mama, ar putea să fie soția. Surpriza este una de probabil un cadou pentru unii dintre voi. Un cadou în bani ar putea să fie o recompensă, poate să fie șeful, șefa de la muncă, deci aici e vorba despre a primi ceva. Surpriza este că primești ceva de la cineva, un cadou sau o sumă de bani. În urma unei colaborări pe care ai avut-o în trecut, acum ceva timp, nu e de acum. Nu e, poate întârzia să apară niște bani în viața voastră, bani promiși cândva și încă nu s-au materializat într-un fel sau altul și acum surpriza e că în sfârșit vine plicul, vine recompensa, vine persoana care trebuia să aducă banii, de exemplu, și vine și ți-i aduce. Și te văd aici că erai destul de consumat, ca și cum nu mai speram eu la banii ăștia, ce dezamăgit eram. Și uite că surpriză vine. Ok, dacă nu este vorba despre un cadou, ar putea să fie pentru unii dintre voi. Surpriza este că sunteți invitați la o colaborare, e posibil pentru alții dintre voi care aveți proiecte pe rol sau afaceri. Sunteți invitați la o colaborare sau vi se oferă o colaborare. Eu aici aș spune să meditați înainte să dați răspunsul. Pentru că aici pare că este ceva într-adevăr care va aduce rezultate, sau cel puțin oferta este una care pare la suprafață foarte, foarte aducătoare de succes sau de rezultate benefice. Dar aici și 4 de spade, că e arcana minoră și arcana majoră a eremitului, e ca și cum se spune, nu e vorba să nu accepti. Nu, aici din nou trebuie să ne luăm ca și cum consultă cu perna. Ia-ți o noapte, dă-ți voie o noapte să meditezi asupra acestei propuneri. Da? Dragii mei, nu neapărat să fie o colaborare pe plan de afaceri, poate fi, da? Se poate interpreta și pe plan amoros. Poate fi aici o persoană care vine către tine cu o ofertă de, uite, îmi place tare mult de tine, mi-ar plăcea să avem o relație sau hai să încercăm să construim ceva serios, mi-ar plăcea să am ceva foarte serios cu tine, da? Și aici e vorba despre poate fi un coleg de muncă, atenție, da? Aici avem conotația de grup, un grup, cineva din grupul tău cel mai apropiat poate să fi pus ochii pe tine și să îți propună, așa, tu rămâi cu gura căscată că îți propune nu știu cine, nici nu te așteptai la persoana aia să vină către tine. Dar aici e vorba despre nu da un răspuns pe loc, ia-ți timp, măcar o noapte să consulți cu perna, nu? Cum se zice. Gândește-te și vezi dacă este sau nu pe placul tău, dacă este sau nu asemănător cu ceva ce tu ai cunoscut în trecut. Pentru că poate avea o conotație de ceva cunoscut. Nu știu de ce vine să zic ca un fel de deja vu pentru unii dintre voi. Poate o să aveți... Nu e vorba de intuiție, că eremitul nu are intuiție, eremitul are experiență de viață. E vorba de ceva care
vei percepe într-un fel sau altul, dar e din experiența ta de viață, nu e intuitiv, nu e perceptiv, nu e din astral, nu. E ceva din experiențele tale prin care ai trecut cândva, de aia zic un fel de deja vu pentru unii dintre voi. Poate avea legătura cu o colaborare de afaceri, poate avea legătura cu o persoană din jurul tău care îți propune ceva serios, o relație serioasă, o afacere serioasă, habar n-am. De genul ăsta poate să fie. Da? Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!